Ne propunem să discutăm acum despre crearea unei pagini HTML de bază, tagul head și elemente prezente în tagul head. Site-urile web moderne folosesc HTML ca tehnologie fundamentală de marcare, dar ea nu este singură, ci întotdeauna este însoțită de CSS și JavaScript. Aceste tehnologii funcționează împreună pentru a oferi o experiență web interactivă și plăcută pentru utilizatori. Dacă ești deja dezvoltator de pagini web, atunci cu certitudine cunoști elementele de bază HTML și în acest caz acest capitol poate fi doar o recapitulare pentru tine. Dacă însă acum începi învățarea HTML, atunci în această parte a cursului vei dobândi elementele de bază ale HTML-ului care sunt fundamentale pentru construirea unei pagini web. Crearea unei pagini HTML de bază. O pagină HTML este un fișier simplu cu extensia HTML sau HTML. Ea poate fi afișată cu ușurință într-un browser web. Nu există cerințe speciale de utilitare cu care să dezvolți o pagină web. Ai nevoie doar de un editor de text și un browser web. Așa cum am precizat deja, capitolul anterior, noi vom lucra cu Visual Studio Code și browserele cele mai cunoscute. Fiecare dezvoltator poate vizualiza pagina creată în ce browser dorește. O pagină HTML standard include două părți principale, partea de head și partea de body. Ambele taguri, head și body, sunt încadrate de tagul HTML, iar documentul începe cu declarația doctype HTML, care indică faptul că acesta este un document HTML5. Să creăm împreună acest cod. Avem folderul MyFolder, în care creăm fișierul index.html și folosind abrevierea HTML5, putem genera scheletul de bază a unui document HTML5. Când folosim această abreviere, numită și emet, apăsăm tasta Tab, tasta de expansiune și se va genera automat codul de bază al unei pagini HTML. Aceasta este o modalitate rapidă de a începe un nou proiect HTML5, economisind timp și reducând efortul necesar pentru scrierea manuală a întregului schelet HTML. Emmet facilitează generarea rapidă a codului, inclusiv structurile HTML comune. Să discutăm puțin în detaliu despre tagul head. Deci tagul head conține informații despre document, dar nu este vizibil în corpul paginii. Aici se specifică titlul paginii, legături către fișierele CSS, meta-informații și altele. În momentul de față, în tagul nostru head, avem prezente trei elemente. Tagul title, care definește titlul paginii, care apare în bara de titlu a browserului atunci când utilizatorul navighează pe pagină. Deși această pagină noastră încă nu are un conținut, folosindu-ne de live serverul pe care îl avem deja instalat, putem vizualiza pagina într-un browser. După cum vedem, în partea de sus este specificat titlul paginii noastre, iar conținutul tagului head nu este vizibil nicăieri. Dacă dorim totuși să vedem ce conține tagul head al paginii noastre, putem merge la partea de inspect și să vizualizăm exact ce conține tagul head, precum și restul documentului HTML. Revenim în codul HTML să discutăm despre următorul element prezent în tagul head, meta-char-set UTF-8. Acesta specifică setul de caractere folosit pentru codificarea caracterelor în document. În acest caz, setul de caractere este UTF-8, este o alegere comună pentru a asigura afișarea corectă a textului în diferite limbi și caractere speciale. Pe lângă elementele pe care le vedem deja, putem adăuga, de exemplu, tagul link, prezent aici, care face o legătură între documentul nostru HTML, fișierul HTML și fișierul extern style.css. Acesta va asigura stilizarea paginii web. Putem să creăm foarte ușor acest fișier. Dacă cele două fișiere, index.html și style.css, sunt separate și fișierul HTML doar importă fișierul style.css, așa cum am procedat și noi în acest exemplu, acest proces contribuie esențial la menținerea unui cod curat și ușor de întreținut. Vom reveni asupra acestui subiect cu mai multe detalii și vom vedea și alte modalități de inserare a stilizării în interiorul paginii HTML. Adăugarea acestor elemente în secțiunea head a documentului HTML ne asigură că informațiile necesare pentru afișarea și interpretarea corectă a paginii sunt disponibile. Acestea nu sunt vizibile direct în pagină, așa cum am mai spus, la afișarea ei într-un browser, ele pot fi vizualizate numai în codul sursă. Putem adăuga și alte elemente în tagul head al documentului HTML dacă avem nevoie să oferim informații suplimentare. Unul din aceste elemente este metaname, viewport și așa mai departe, viewport meta tag, care este folosit pentru a defini modul în care browserul va afișa conținutul paginii tale pe un dispozitiv mobil. Pe lângă titlul paginii pe care l-am adăugat deja, putem adăuga încă un tag pentru a asocia pictograma din fișierul favicon.ico cu pagina ta HTML. Dacă adăugăm în interiorul directorului nostru favicon.ico și dăm refresh la pagină, lângă titlul documentului apare o mică pictogramă.
De asemenea, pe lângă legarea fișierului style.css documentului nostru HTML, putem adăuga și un script care să ne ajute să legăm fișierul JavaScript, care conține funcționalitatea JavaScript necesară paginii noastre. Sigur, va trebui să revenim în folderul My Folder și să creăm script.js, fișier JavaScript în care vom adăuga ulterior funcționalitatea JavaScript necesară. Tot în partea de head, dacă este necesar, putem adăuga și o mulțime de linkuri externe. Am adăugat, de exemplu, un link pentru a lega fișierul CSS al Bootstrap-ului. Putem lega un fișier cu fonturi Google. Putem adăuga, dacă credem că este nevoie, un tag meta pentru descrierea paginii, un tag meta pentru adăugarea cuvintelor cheie necesare motoarelor de căutare să indexeze mai ușor pagina și eu aici am adăugat aceste cuvinte cheie ca exemplu. Putem chiar să specificăm cine este autorul paginii sau îi putem indica o actualizare după 60 de secunde. Tot în partea de head pot fi adăugate stiluri inline, dar acestea pot fi adăugate și direct în tagurile HTML folosind atributul style și în partea de head și în orice altă secțiune a documentului HTML. Sugerăm aici un mic exemplu. Am adăugat niște stiluri inline pentru tagul P. În tagul P, în tagul paragraf, în interiorul lui body am adăugat un text lorem ipsum și pentru a vizualiza mai ușor ce se întâmplă în browser putem folosi pluginurile cu care ne ajută Visual Studio Code și observăm că textul nostru este de culoare albastră și are un font de 16 pixeli. Da? Dacă modificăm culoarea acestui font, în pagina noastră index.html se va vedea rapid modificarea pe care am făcut-o. Am spus că stilurile inline pot fi adăugate și în interiorul tagului head, cum am arătat aici, dar și pe un anumit element sau pe mai multe elemente din interiorul paginii HTML. Dacă exemplificăm aici cu adăugarea unui atribut style în care cerem ca textul nostru să fie scris integral cu litere mari, în pagina HTML se va produce acest efect. Acesta a fost doar un exemplu simplu, vom reveni asupra acestor lucruri în lecțiile viitoare. Tot în partea de head putem adăuga și meta-taguri care furnizează instrucțiuni motoarelor de căutare cu privire la indexarea și deschiderea linkurilor de pe fiecare pagină web în parte. Aceste taguri sunt utile pentru a controla modul în care motoarele de căutare indexează conținutul paginii în rezultatele căutării. De asemenea, ele sunt utile în procesul de urmare a linkurilor. Ce înseamnă urmarea linkurilor? Înseamnă capacitatea motorului de căutare de a urmări și de a indexa paginile la care conduc linkurile de pe o pagină. Iată câteva exemple. Metaname Robots Content Index, care permite indexarea paginii. Non-index, care nu permite indexarea paginii. Follow, care permite urmarea linkurilor de pe pagină. No-follow, care nu permite urmarea linkurilor de pe pagină. Non-index, no-follow, care nu permite indexarea și urmarea linkurilor de pe pagină. No-archive, care nu permite salvarea unei copii cache a paginii. Sau no-snippet, care nu permite afișarea unui fragment, a unui snippet al conținutului paginii în rezultatele căutării. Acestea sunt doar o parte din informațiile pe care le putem adăuga în tagul head din documentul HTML. Există multe alte lucruri pe care le adăugăm, așa cum am mai spus, atunci când avem nevoie de ele. În concluzie, tagul head este utilizat pentru a furniza informații despre document, pentru a lega resurse externe și pentru a seta configurări esențiale pentru pagina web.